Și Dili face o probă la casă. Tăigaul ăla, ăsta are suport de motor, are ax. Da? Hai să mă uit în el și pe curat. Bă, da, ăsta era de drag. Băi, du-te mă încolo, mă, cu el, mă. Bă, dar cum dracu ai nimerit tot, mă, Toma, pe aia, mă? Du-te, măi, din cu el, mă. E prea din, prea... Hai mă, checă, bă, ăla e cum o moală. Hai, bă, dragi. Poți mă duc ăsta în canal. Dili, du-te mă în diagonală, uite așa mă, cel mai... Dar nu, asta o ia... Are update-ul de 2 ori pe secundă. Auzi, Dili, mai bine te duci în partea aia, spre mal. Dă-i la mine. Dacă am prins-o pe malul eroului... Băi, ce mersi ăsta, mă? N-am, mă, ți-aduc acasă. Uite, vezi că acolo e afară de 10 metri. Dau de la al meu, n-am acolo. Dau de părinte. Hai și... Da. E suficient. Hai, du-te și iau, gata, asta e. Ok. Asta fac, vreau să intru să văd cum stă, că e axul nou. Deci rău, nu e altceva. De ce nu fi băgat-o pe ăsta la grămadă? Atâta vreme.